Salutare la toată lumea, cu voi este Armanu și în acest episod o să ne jucăm Brawl Stars, după cum vedeți. În acest episod o să dăm câteva meciuri. Acestea sunt brawlerii mei. Acesta este primul meu episod de pe acest canal. Și da, să începem. Vom juca cu Tara. Stați să ne selectăm Iris Tara. Și să dăm meci. Să sperăm că ne merge netul. O am de Power 2 pentru că abia mi-a picat. Și pentru a pușa trebuie să fac de 20. Îmi băgăm pe acest Frank. Opa. Au dat în mine amândoi. În fine. Vedem pe această Jackie, acolo este fugărită de bot. Să nu uităm de bușuri. Am dat acolo hit pentru a-mi face superul. Dacă îi prind, aoleu, mi-a dat stun. Bun, l-am omorât acolo pe Frank. Punem presiune pe Bibi. Am lăsat-o acolo pe Bibi. N-am avut să fac între ele. În fine. În prim meci pe plus. Vom juca să facem acest Brawl Box. Și da, să vedem cu 11.031. Max, Mr. Ok. Nu știu dacă știți, dar dacă nu știți o să vă anunț acum. Pe 9 mai o să vină update-ul, Brawl Talk-ul. A fost anunțat oficial de cei de la Supercell. A fost anunțat în campionat, care s-a jucat pe 2 mai, campionatul. Am presiune. Am prins acolo. Lăsăm. Dăm acolo. Ușor. Luăm acest Brawl. Da. Și da, ne-a prins la neprizat. Da. Cu power-ul meu este greu ca să urc în trofee. De asta o joc mai multe bușuri. Am mai auzit alții care s-au mai uitat cum joc eu și m-au văzut că stau prin bușuri. Au spus că nu știu să joc, dar n-am ce face cu acest power. Măcar dacă aș fi avut și eu 10 ca Mădălin. Fiecare brawler care îi pică power 10 direct. Bun, aceste bușuri sunt libere. Trebuie verificate pentru că la rankul meu toți joacă prin bușuri. Vedem acolo că e capabil să ucidă pe Poco, dar a ucis Poco pe Frank. Pe unul dintre Frank sau banul s-a părut mie. Am văzut acolo un power-up sus. Mergem să-l luăm. Stăm în buș.
să fac. Am luat încă rank 18 pe etat. O să le plege. Mâine este luni, 4 mai, voi mai posta o dată când voi mai da și acolo câteva meciuri și o să deschid Mega Box-ul și Big Box-ul de la final de sezon. Opa, am dat cu o ușa de aceasta. Nu văd că scăpăm de ea. Scăpat acolo de ea. Bine, am mai prins-o. Și acum va trebui să fugim, pentru că dacă mai dă un hit, face hitul. Da. Acolo. M-a speriat. Încă un hit și după răștia. Ia, ceea ce nu știe că mai am un pic și-mi fac superul. Iar dacă îmi fac superul, este mai așa mai de capul ei. El prinde din două de cap. Puncte pe tara foarte bine, foarte bine. Și da, cred că voi încheia acest episod. Da. Bine, fraților, cam atât a fost și cu acest episod. Noi o să ne revedem data viitoare. Cu voi a fost Regal Game. M-am pupat.